Gândesc, Dumnezeule, cu marginea ta, cu mulțimea îndurărilor tale. Cerți fără de legea mea, ca să spun, mă spală, și fără de legea mea, și păcatul meu mă plătește. Și fără de legea mea, eu cunosc păcatul meu, la intermeție curuia. Eu am greșit și rău înaintea ta, să drepte și cuvintele tale și lui tot să ne ridicat. Iată-mă, fără de legea mea, să ne ridicat, și păcat, mă rău, ca ta. Ajutor și acoperitor s-a făcut mie spre mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și îl voi slăvi pe el. Dumnezeul părintele meu și îl voi înălța pe el, căci cu slavă s-a prea slăvit. Faptele vieții mele cele-i ticăloase, ce începere voi pune, Hristoase, acestei sânguire de acum, și ca o milostivă dă-mi iertare greșelilor. Ticăloase suflete împreună cu trupul tău, de te mărturisește la ziditorul tuturor, și îndepărtează-te de acum de nebunia cea mai dinainte, și adu lacrimi lui Dumnezeu. Răvnind la neascultarea lui Adam celui întâi zidit, cunoscut pe mine dezbrăcat de Dumnezeu și de împărăția cea pururea viitoare și de desfătare pentru păcatele mele. Thank you.
practică luați suflete pentru cetate mănatie vecelei din tâi. Că ai păturau și te-ai rănit amar, de te-ai atins de pom și ai gustat cu îndrăzneală mâncarea cea nechipzuită. Celei trupești făcutu-ți amie, e vă înțelegătoare gândul cel pătimaș în trup. Arătându-mi cele plăcute și cu stânătururea din băutura cea mare. Dreptate a fost lepădat Adam din Eden, nepăzind singura ta poruncă mântuitorule. Dar eu care am călcat totdeauna cuvintele tale cele vii, ce voi pătimi? Vârșind eu de bunăvoie uciderea lui Cain, m-am făcut cu știință ucigaș al sufletului. Umplându-mi trupul de vierb și răzuindu-mă împotriva lui, cu faptele mele cele rele. Asemănat Iisuse dreptății lui Abel, daruri bine primite nu ți-am adus ție niciodată. Nici fapte dumnezeiești, nici jertfă curată, nici viață fără prihană. Așa și noi, ticălosule suflete, am adus fapte murdare păcătorului tuturor și jertfă vrednică de mustrare și viață netrebnică. Pentru aceasta ne-am și osândit împreună. Făcându-mă lut în viu, ai pus într-o mine trup și oase și suflare și viață. Dar, o, păcătorul meu, mântuitorul meu și judecătorule, primește-mă pe mine, cel ce mă pocăie. Yeah.
Mântuitorule, păcatele pe care le-am făcut și ranele sufletului și ale trupului meu, care tâlhărește le-au pus înăuntru meu gândurile cele ucigătoare. Mântuitorule, dar știu că ești iubitor de oameni. Bați cu milă și te milostivești per mine te. Pe cel ce plânge-l vezi și alergi ca un părinte chemând pe cel rătăcit. Dat înaintea ușilor tale, Mântuitorule, măcar la bătrânețe nu mă lăsau în iad deșert. Și mai înainte de sfârșit, ca un iubitor de oameni, dă-mi iertare greșelilor. Eu sunt cel căzut între tâlhar, gândurile mele totul sunt rănit acum de ele și plin de bube. Dar tu însuți venind de față, Hristoase Mântuitorule, vindecă-mă. Văzându-mă mai înainte, a trecut de mine și levitul. Văzându-mă gol în nenorocire, nu m-a băgat în seamă. Iar tu, Iisuse, cel ce-ai răsărit din Maria, venind de față, miluiește-mă. Cel ce-ai ridicat păcatele tuturor, ridică de la mine lanțul cel greu al păcatului și ca un milostiv dă-mi iertare de greșeli. Pocăinții, vine către tine, păcătorul meu, ridică de la mine nasul cel greu al păcatului, și ca un îndurat de mereu.
să nu mă urăști, Mântuitorule, să nu mă lepezi de la fața ta. Ridică de la mine lasul cel greu al păcatului și ca o milostivă dă-mi iertare de greșeli. Ca un Dumnezeu, milostivește-te și mă mântuiește. Viața cu fopte, neîncrijindu-mă și lenevindu-mă pentru această stricție, Mântuitorule, măcar la sfârșit mănătuiește-mă. Sufletului cheltuindru într-un păcat de pusiu de virtuți creștinesc încuvioase. Părinte al îndurărilor, apucând înainte de miluiește-mă. Greșit-am ție, milostivește-te spre mine. Ridică de la mine nasul cel greu al păcatului și ca un îndurat dă-mi lacrimi de umilință. Faptele mele, cercetând cuvintele ce îndrept în pornirile și cu îndurarele tale trecând cu vederea răutățile mele, mântuiește-mă tot puternice. Care a venit în picioare cu trup.
auzit în urechi glasul celui ce se pocăiește. Lui Dumnezeu și laudă pe dânsul. Ia minte, Dumnezeule, Mântuitorul meu, cu ochiul tău cel blând și primește mărturisirea mea cea călduroasă. Prefăptura ta, viforul răutăților m-a cuprins, milostive Doamne, și ca lui Petru întindem și mie mâna ta. Thank you.
și sângerată rușinos, prin curgerea vieții cele copate și iubitoare de despătări. Pătat am haina trupului meu și-am întindat cu totul podoaba, și-a după chipul și după asemănarea ta, Mântuitorule. Materialnică, și pentru aceasta cu vrăjmașul mă recăjește. Iată, iubitoare de cele materiale și iubitoare de aveni, alegând eu un loc de sărăcie, Mântuitorule, m-am împresurat acum cu sarcină grea. Pocăiesc către tine, iubitorule de oameni.
mântuiască. Tu mă cheamă și mă primește ca un bun pe mine cel ce mă pocăie. Depărteată de la păcatul cele din tâi și te teme ca de un judecător și Dumnezeu, ascultă suflete al meu pe Domnul, cel ce strigă și te depășează de la păcatul cel din tâi, și te teme ca de un judecător și Dumnezeu. Zăboarele mâinie Dumnezeului tău. Simță inimi ca trupul, ca și tot pământul. Și faptele și viața ce-ai urmat apară de corabia cea mântuitoare. Am ucis spre rană mie și tânăr spre văd mare la me plângând a strigat. Iar tu nu te cutremur, o suflete al meu, întinându-ți trupul și mintea pătându-ți. Ca pe un trup și trupul ca pe un frate mi-am ucis. Ca și Caimul și Cașul cu pornirile cele costitoare de deseo o suflete din tăritură să faci poftelor tale. De n-ar fi oprit zititorul voile tale și de n-ar fi turpat până la film la pământ mestecucirile tale. Oh,
fața Domnul are când foc din cer, arzând fără de legea cea înfermântată a sodomenilor. Iar tu te-ai prins focul genei, pentru care v-ați ars o suflete. Bătumatuman, iată săgețele vrăjmatului au pătruns sufletul meu și trupul. Iată rănile și tubele și struncinăturile strigă și vătămăturile patimilor mele cedă de voi alese. Vedeți că eu sunt Dumnezeu, cel ce ispitesc inimile, înfrânesc cugetele și vedeți faptele. Ard păcatele, judec pe orfan și pe smerit și pe sărac. Tale către îndurat-o Dumnezeu Marie, afundată într-o adâncă răutăților, și ți-a întins mâna de ajutor cu milostivire ca celui Petru căutând cu adevărat întoarcerea ta. Și cu dragoste a alergat către Hristos, urând calea cea dintâi a păcatului și pustind cele neumblate și grănindu-te și poruncile lui cele dumnezeiești curat săvârșit. Pentru aceasta înainte, de sfârșit să cădem înaintea Lui, cu lacrimi strigând cu rugăciune lui Andrei, Mântuitorule, miluiește-ne pe noi. Nedespărțită unime, primește-mă pe mine cel ce mă pocăiesc și mă mântuiește pe mine cel ce am greșit. A ta zi de restul nu mă trece cu vederea, și mă iartă și mă izbăvește de o sânda focului.
tine, și limanul celor înfipurat, pe milostivul și păcătorul, și fiul tău pălândurat, și mie cu rugăciunile tale. Celor tale Hristoase, întărește inima mea. Domnul plouând oarecând, ar Domnul de demâmul pământul sodomenilor. În munte scapă suflete ca lota acela, și apucă și te izbăvește în sicor. Urge arderea Sodomei, urge birea cea din dumnezeiască văpaie. Mărturisesc cu măsie mântuitorule, păcătuit am măsie fără măsură. Dar lasă-mi, iartă-mă ca un
lumina lui Noe, am urmat Mântuitorule, moștenind-o sândirea acelora, într-o cufundarea potopului. Care să nu-i fi întrecut eu cu greșelile, lui cam aceluia, bajocoritorul de tată urmând suflete. N-ai acoperi rușinea aproape lui, cu fața înapoi, întoricându-te. N-ai luat ca ea fetă în pământul iertării. Din pământul zarar, adică din păcat, ești suflete ale mele. Și vină la pământul care-i părăștere-a pururea, nestricăciune vie pe care Avram a moștenit-o. Când pământul părinților și s-a făcut străin, urmează și tu alegerea aceluia. La stejarul de Mamprii, ospățând patriarhul pe îngeri, a luat la bătrânețe bănatul făgăduinței. Preotul
împăratului celui înstrăinat, de oameni de viață lume urmează, adică asemănării lui Hristos. Să nu te faci sărgătare, suflete întorcându-te înapoi, să te înfricoșeze fiile Sodomei, tu sunt sigur, mântuiește-te. Minune străină, că alături